Bună ziua și bun găsit din nou pe canalul meu. Cei care nu mă cunosc mă numesc Mădălina. Scuzați-mă pentru fața asta și cum arăt. De la muncă am venit și m-am pus să fac ceva de mâncare. Astăzi vreau să pregătesc un piept de pui cu ciuperci și smântânică. Astăzi am zis, ok, hai, mai mergem o dată pe paste. Vreau să fac niște paste și hai să începem. Eu las camera puțin jos. Așa, acum tem o ceapă. Scuze că am aici ceva, nu știu, mizerie. Așa, avem aici o ceapă. Pentru cei care nu mă cunosc, vă rog să vă abonați. Nu mă dau așa bătută, chiar dacă acum nu o să am vizualizări. Sper că într-o bună zi o să am. Așa. Tocăm. Aici am 2 linguri de ulei. Le băgăm aici. Nu, cea ștucă, ce cărat. Așa, dragile mele, acum avem 250 de grame de ciuperci, zile mai bătrânice, dar merg. Le spălăm. Un singur lucru vreau să vă spun, nu dăm jos coaja și codițele. Le spălăm și le băgăm aici pe ușel. Așa. În total am 350 în total. Aici am macaroane, le pun la fier în apă cu sare. Nu le bag pe toate, cred că am băgat vreo 300 de ceva de grame, nu mai mult. Așa.
Pentru două persoane mă gândesc că este suficient. Așa, să luăm ciupercile. Între timp tăiem și pieptul de pui. Bineînțeles, socotorul se va spăla. Așa, avem două bucăți în același fel și o să încerc să-l tai așa, cum se poate mult mai bine. Îl întorc. Așa. Vedeți? Și punem la călit. Astăzi nu prea pot să spun că este dietă, pentru că venind de la muncă, nu am eu timp acum să fac mâncare din asta, să văd ce să caut pentru dietă. Așa. Luăm așa, întoarcem așa. Și așa. Vedeți ce ușor este de luat? Scuzați, mai spălăm un pic pe ăsta. Așa. Între timp, până ce se fiolește, noi tăiem ciupercile. Cum v-am mai spus, aici am ciupercile. Lângă macarone vreau să fac și o salată. Așa. Eu înainte, dragile mele, înainte să vin în Germania, eu dădeam jos și coaja de pe ciuperci, dar timp lucrând cu bucătari, am văzut că nu le dau jos cojele și mi s-a spus că toată proteina rămâne în coajă. Așa. Între timp deschidem și genul, pentru că trebuie să dau drumul la hotă, iar eu nu pot să dau drumul la hotă. Noi amestecăm un pieptul de pui. Și mai băgăm și pe lângă, pentru că avem nevoie de farfurie. Așa. Luăm farfurie, băgăm aici, atât. Cred că ajunge cam prea multe pentru două persoane. Cred că celelalte le pun apoi și mi le bag în frigider pentru altă dată. Așa. Vedeți, am băgat înapoi aproape 400, aproape 200 de grame. Așa.
aici. Uitați ce frumos se vede. Frumos. Și lăsăm să se călească puțin și ciupercele cu pietul de pui odată. Scuzați că nu mă pricep să filmez atât de bine, pentru că e și obosită. Așa, dragile mele, aici am din nou puține legume congelate, bineînțeles. Am să le bag și pe ăștia puține, nu am să bag mult. Am nevoie dau de brocoli mai mult. Și după aceea băgăm capacul. Deci, atâta. O porție mică, pentru că nu avem nevoie de mai mult. Așa, dragile mele, pentru salată avem nevoie de mentă, 2 roșii, un castravete jumate mai stricat, bine, nu este chiar stricat, 2 cepe roșii și să începem. Între timp noi tăiem roșiile și le curățăm. Lăsăm un pic de coajă pentru o formă frumușică. Așa. Vedeți? Le-am spălat puțin. Așa, între timp avem și noi aici salatică. Așa. Noi, eu de obicei cam tai acesta, pentru că am nevoie de niște feliuțe, nu de altceva. Așa. Așa. Acum pune puțin ulei de măsline. Așa. Puțin, nu mult. Ajunge. Puțin oțet de vin, de vie. Nu mult, la fel. Ajunge. Și sare după gust.
amestecăm. Bineînțeles, toată lumea știm să amestecăm. Și să nu uităm menta noastră. Are multe vitamine, multe proteine. O tocăm și pe asta puțin, nu mult, să se poată scurge, să stai aici, în farfurie. Așa. O luăm acum pe asta și îl băgăm în salată. Exact cum se spune, o salată turcească. Așa arată salata noastră. Aici avem smântânică, după cum se vede. Așa. Așa. Deci în smântână băgăm usturoi. 3 micuțe. Iar să băgăm puțin balsamico. Puțin piper. Și sare după gust, bineînțeles. Așa, am băgat apă opărită și învârtim până nu avem cocolașe. Dacă se aude sunetul de la fierb, se fierbe pastele. Uitați ce frumos arată. Și nu în primul rând, avem aici foile mele de dafi. Nu-s de dafi, nu-s de balsamico. Vers. Așa. Aici la foc mic oprim fierberea și băgăm peste. Bineînțeles cu puțină apă de la paste. Și lăsăm să fiarbă. Așa. Să dai un clopot. Așa început să dai un clopot deja. Asta nu se mai numește dietă, asta e mâncare normală. Uitați ce frumos arată. Vă place? Așa, între timp luăm pastele. Într-adevăr, nu le mai spăl, eu le bag direct. Să nu-și pierde aroma. Aș avea nevoie de o oală mai mare, dar bineînțeles că eu încăpățânat am zis hai că fac puțin și văd că mi-a ieșit o oală mare. Și cam așa arată. Și așa arată rezultatul. Să avem poftă bună și vă mulțumesc pentru vizualizare. La revedere!